aici aveam foarte multe nenumuriri și era jenă să citeam părinții sau părinții să dăm în internet. Și e mult mai ok atunci când ești împreună cu alții de oameni la voi, deoarece te distrezi și afli multe. Deci probabil tinerii ar frecventa mai des, că cu cititul nu... mai puțin. Cititul le pasionează. M-am simțit foarte bine la Roșii Ori de Vede și m-am bucurat foarte mult că tinerii au fost receptivi către ideea Sexul vs. Barda și către clipurile pe care noi le facem. Foarte receptivi. Sper ca în continuare Sexul vs. Barda să fie promovat în cât mai multe biblioteci din rețeaua Biblionet. Este o idee foarte bună și dacă sunt probleme mai deosebite, poate să vină și la mine, dar pentru început e bine să iei vorbele și din alte părți. Această temă este, de fapt, o temă intimă și tinerii au tendința să râdă sau să ia cum aceste chestii. Ori mie chiar mi se pare normal să fie introdusă această materie în școală, pentru că, nu știu, suntem mai pregătiți pentru viitor. Este mult mai urât să ne informăm de pe internet decât să ascultăm părerile celorlalți și poate și experiențele lor. Deci eu sunt de acord cu forma asta, este o formă interactivă. Odată ce am acceptat să desfășoare sesiunea asta la Roșiori și chiar am insistat să veniți și voi știind că totuși sunteți în vacanță. E normal ca la adolescenței să fiți confuzi pentru că se întâmplă schimbări hormonale. E bine să primiți răspunsurile corecte de la persoane avizate, că voi discutați între voi, să vă uitați pe forumuri, dar nu toate forumurile vă dau răspunsurile corecte. Dar nu e doar spațiul tradițional unde veniți și împrumutați o carte. Putem să dezvoltăm și altfel de servicii, să vă răspundem necesităților voastre. Există, eu de exemplu, am propus fiecare an, dar nu este aprobat. Așa că